dori ca să ne ridicăm din nou și să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu așa cum îl găsim scris în Psalmul 139 și vom citi începând cu versetul 7 până la versetul 16. Psalmul 139, un psalm al lui David, iată ce spune Cuvântul Domnului începând cu versetul 7. Unde mă voi duce departe de Duhul Tău și unde voi fugi departe de fața Ta? Dacă mă voi sui în cer, Tu ești acolo. Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo. Dacă voi lua aripile zorilor și mă voi duce să locuiesc la marginea mării și acolo mâna Ta mă va călăuzi și dreapta Ta mă va apuca. Dacă voi zice, cel puțin întunericul mă va acoperi și să face noaptea lumina împrejurul meu. Iată că nici chiar întunericul nu este întunecos pentru Tine, ci noaptea strălucește ca ziua și întunericul ca lumina. Tu m-ai întocmit rinichii, Tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Te laud că sunt o făptură așa de minunată. Minunate sunt lucrările Tale și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Trupul meu nu era ascuns de Tine când am fost făcut într-un loc tainic, țesut în chip ciudat, ca în adâncimile pământului, când nu eram decât un plod, fără chip. Ochii Tăi mă vedeau și în cartea Ta erau scrise toate zilele care mi erau rânduite mai înainte de a fi fost vreuna din ele. Amin. Doamne, îți mulțumim pentru această dimineață de har, Doamne, în care ne putem bucura în prezența Ta, Doamne, și Doamne, îți mulțumim pentru că și în această dimineață ești prezent în locul acesta. Îți mulțumim, Doamne, pentru că încă de la primele momente ale închinării noastre, Doamne, ai început să cercetezi sufletele noastre prin Duhul Tău cel Sfânt și te rugăm, Doamne, ca să continui să faci lucrul acesta. Doamne, te rog să-mi dai putere ca să vestesc cuvântul Tău, Doamne, și cuvântul Tău să fie acela care să străpungă inimile noastre. Doamne, dorim ca să fim transformați de El, dorim, Doamne, ca să ne asemănăm mai mult cu Domnul Iisus Hristos. Pentru aceasta, Duhul Sfânt lucrează în noi și lucrează prin noi. Amin. Haideți ca să ocupăm locurile. Nu știu cum vă simțiți dumneavoastră în această dimineață, eu mă simt foarte bine. Mă bucur ori de câte ori văd deslușit, văd clar călăuzirea Duhului Sfânt. Lucrul acesta ne confirmă faptul că Dumnezeu dorește să ne vorbească, că Dumnezeu dorește să ne cerceteze, că Dumnezeu dorește ca să se întâlnească cu noi și în această dimineață. M-am bucurat tare mult când am auzit cuvântul rostit de fratele păstor Laurențiu și a abordat această temă atât de minunată și anume a faptului că Dumnezeu este prezent în viața noastră, chiar și în suferință. Și în această dimineață o să continuăm această idee. O să continuăm în această dimineață să privim la omniprezența lui Dumnezeu. Dacă mai țineți minte, duminica trecută, tot din acest psalm, din primele 6 versete, am vorbit despre acest har pe care îl avem, să stăm înaintea aceluia care le cunoaște pe toate. Și Dumnezeu, în omnisciența sa, cunoaște toate lucrurile cu privire la viața noastră. În această dimineață m-am gândit să continuăm acest psalm și să privim la un al doilea atribut al lui Dumnezeu, și anume să privim la omniprezența lui Dumnezeu. Este extraordinar faptul că Dumnezeu este acela care dorește ca să ni se facă de cunoscut, revelându-se în cuvântul Său, revelându-se în creație și, desigur, revelându-se prin Domnul Iisus Hristos. Dumnezeu dorește ca fiecare dintre noi să-L cunoască pe El, iar această cunoaștere, dragii mei, să nu fie una bazată pe imaginația noastră, pentru că foarte mulți oameni și-au format o imagine despre Dumnezeu bazată pe imaginația lor și fiecare și-a format un Dumnezeu al lor. Însă Dumnezeu nu dorește lucrul acesta, dorește ca această cunoaștere a noastră să nu fie bazată pe imaginație, ci să fie bazată pe revelația sa.
pe felul în care El să ni se descoperă. Această cunoaștere să nu fie limitată doar la niște ritualuri religioase făcute într-un mod mecanic, ci această cunoaștere să fie una profundă, una personală, una de zi cu zi. Tot mai mult să avem în noi această dorință de a-L cunoaște mai mult, mai bine pe Dumnezeu. Dumnezeu, prin cuvântul Său, ne provoacă în această dimineață să investigăm cu seriozitate și să cunoaștem persoana Sa, să vedem cine este El. Așa cum bine știți, există 3 atribute ale lui Dumnezeu care sunt strâns legate între ele și care încep cu acest prefix omnisciența, omnipotența și omniprezența lui Dumnezeu. Tony Evans explica felul în care aceste 3 atribute ale lui Dumnezeu conlucrează și nu putem să vorbim despre unul dintre atribute fără să vorbim despre celelalte. Omul acesta spunea, în omnisciența Sa Dumnezeu știe tot ceea ce trebuie făcut. În omnipotența Sa Dumnezeu poate să facă tot ceea ce trebuie făcut. Și în omniprezența Sa Dumnezeu este prezent acolo unde trebuie făcut ceva și poate să facă acel lucru. Acesta este Dumnezeu. Acesta este Dumnezeu. Ray Pritchard spunea faptul că omniprezența lui Dumnezeu este una dintre cele mai grele doctrine din Biblie, deoarece are de-a face cu poate cea mai grea întrebare pe care omul și-o ridică, și anume, unde este Dumnezeu? Această întrebare, unde este Dumnezeu, reprezintă interes atât pentru cel care îl caută pe Dumnezeu într-un mod sincer, cât și pentru acela care este sceptic cu privire la existența lui Dumnezeu, la prezența lui Dumnezeu. Această întrebare, unde este Dumnezeu, îl tulbură pe păcătos care ar vrea să fugă dinaintea lui Dumnezeu. Această întrebare îl poate frământa uneori chiar și pe cel credincios, atunci când trece prin suferință și poate că uneori se simte abandonat. Omniprezența este atributul lui Dumnezeu care îi dă abilitatea lui Dumnezeu de a fi prezent în același timp în orice loc al universului acestuia. Desigur, pentru noi este foarte greu ca să înțelegem lucrul acesta, deoarece suntem ființe limitate. Și noi, ca și ființe limitate, încercăm să-L înțelegem pe Dumnezeu care este infinit. Este imposibil pentru om să fie în 2 locuri în același timp. Și poate cu siguranță că v-ați dorit în viață, măcar o dată sau de mai multe ori, ca să aveți abilitatea aceasta de a fi în mai multe locuri deodată. Eu îmi doresc această abilitate într-un mod special duminică dimineața, când trebuie să acordez, dar așa aș vrea și să stau de vorbă cu dumneavoastră. Și nu știu cum să face, că după biserică plecați cam repede. Și nu mai am cum să stau de vorbă cu dumneavoastră. Ne-am dorit lucrul acesta, dar nu este imposibil. Însă Dumnezeu poate să fie în același timp în toate colțurile pământului. Cu toate că este greu ca să înțelegem cu mintea noastră limitată, să înțelegem pe deplin omniprezența lui Dumnezeu, în această zi aș dori ca prin credință să privim la 3 beneficii ale omniprezenței lui Dumnezeu. Și scopul acestui mesaj este acela de a ne conștientiza cu privire la prezența lui Dumnezeu în viața noastră și la felul în care această prezență a lui Dumnezeu influențează viața noastră. Ceea ce trebuie să înțelegem în această zi este faptul că, cu toate că nu-L vedem pe Dumnezeu, prezența Sa în viața noastră este una vitală. Cineva asemăna omniprezența lui Dumnezeu cu aerul. Aerul este incolor, inodor, este pretutindeni în jurul nostru, este invizibil, însă este vital. Însă este vital. Cu toate că nu vedem pe Dumnezeu, dragii mei, știm că prezența Lui în viața noastră este vitală. Citeam faptul că în primii ani ai călătoriilor spațiale, un cosmonaut rus
întorcându-se după ce a petrecut ceva timp pe orbita Pământului, a spus, fiindcă era ateu, convins, a venit și a spus, uitându-mă pe hubloul capsulei mele, l-am căutat pe Dumnezeu și nu l-am găsit nicăieri. Și unul dintre reporteri care era prezent la conferința de presă a spus, dacă ți-ai fi dat jos costumul de cosmonaut, doar câteva secunde, l-ai fi văzut imediat pe Dumnezeu. Dragii mei, Dumnezeu este omniprezent, fie că omul crede, fie că omul neagă lucrul acesta. Deoarece prezența lui Dumnezeu este atât de importantă, o să privim în această zi la 3 beneficii ale omniprezenței lui Dumnezeu în viața noastră. În primul și în primul rând, omniprezența lui Dumnezeu în viața noastră aduce convingere. Aduce convingere. Ceea ce este interesant este faptul că acest adevăr al omniprezenței lui Dumnezeu pentru unii poate aduce liniște și pace, dar tot acest adevăr al omniprezenței lui Dumnezeu poate să aducă pentru alții multă tulburare. Și aici, desigur, nu vorbim despre aceia care trăiesc viața de credință așa cum ar trebui, ci vorbim despre aceia care au făcut ceva rău sau poate sunt pe cale să facă ceva rău. Acest adevăr al omniprezenței lui Dumnezeu tulbură pe cei care, asemenea lui Iona, poate vor ca să fugă de voia lui Dumnezeu. Și Dumnezeu ți-a spus, poate să mergi într-o anumită direcție, să faci un anumit lucru și tu vrei să o apuci în direcție opusă. Acest adevăr al omniprezenței lui Dumnezeu îi face inconfortabil pe cei care, asemenea, poate a lui Acan din Vechiul Testament sau Anania și Safira din Noul Testament, încearcă să ascundă în casa lor, în familia lor, acele lucruri care nu le aparțin sau acele lucruri care sunt osândite de Dumnezeu. Acest adevăr al omniprezenței lui Dumnezeu îi tulbură. Doctrina omniprezenței lui Dumnezeu este o doctrină inconfortabilă pentru societatea în care trăim. Tot mai mult se pune accent pe acești termeni de confidențialitate. Oriunde te duci, orice cont îți faci în lumea aceasta, ai acolo undeva de bifat termeni de confidențialitate. Vrem ca datele noastre să fie protejate și nu-i rău să fie protejate datele noastre, însă, dragii mei, viața noastră privată nu o putem ascunde de ochii lui Dumnezeu. Asta trebuie să înțelegem. Poți să pui tu parole peste parole pe toate device-urile pe care le ai de acasă. Poți să semnezi tu 11.000 de termeni de confidențialitate. Biblia ne-l prezintă pe Dumnezeu ca fiind acela care cunoaște totul și acela care este prezent și vede și înțelege lucrurile din viața noastră. Evrei 4:13 spune, nicio făptură nu este ascunsă de El, ci totul este gol și descoperit înaintea ochilor aceluia cu care avem a face. Să știți că Dumnezeu, și poate că ne deranjează lucrul acesta, sau poate că pe unii deranjează lucrul acesta, Dumnezeu este prezent în intimitatea noastră și lucrul acesta pentru mulți oameni din lumea aceasta este inconfortabil. De ce este omniprezența lui Dumnezeu inconfortabilă? Deoarece, dragii mei, păcatul ne face inconfortabili în prezența lui Dumnezeu. Păcatul este acela care ne târăște din prezența lui Dumnezeu. Păcatul este acela care împinge viața noastră înspre obscur. Păcatul este acela care aduce în viața noastră tendința ascunderii. Și uitați-vă, în cuvântul lui Dumnezeu vedem nenumărate cazuri în care păcatul odată comis aduce tendința de a se ascunde. Și uitați-vă la primii oameni, Adam și Eva, mănâncă din pomul cunoștinței binelui și răului și primul lucru pe care îl fac este acela de a căuta să se ascundă. Uităm la Cain, același lucru. Îl omoară pe fratele său și ascunde evidențele. Și exemplele pot ca să continue. David, Anania și Safira și așa mai departe. Sunt doar câteva exemple din cuvântul lui Dumnezeu. Păcatul este cel care ne împiedică să vedem omniprezența lui Dumnezeu ca fiind una benefică pentru sufletele noastre. Să vedem ca un beneficiu această omniprezență a lui Dumnezeu. Însă, dragii mei, numai în urma omniprezenței lui Dumnezeu și a omniscienței lui Dumnezeu, noi putem să fim convinși cu privire la starea noastră de păcat. Numai stând în prezența lui Dumnezeu,
putem să fim conștienți de starea noastră de păcat. Omniprezența lui Dumnezeu este benefică în convingere în două moduri sau în doi pași. Pe de o parte, omniprezența lui Dumnezeu este cea care ne avertizează atunci când urmează să ne îndreptăm spre un loc sau urmează să facem un lucru care ar compromite viața noastră de credință. Să știți că Dumnezeu nu este acela care apare în viața noastră doar după ce am comis păcatul, pentru a ne judeca, pentru a ne mustra, pentru a aduce pedeapsa în viața noastră. Nu, să știți că Dumnezeu își face simțită prezența în viața noastră și înainte să vină ispita în viața noastră pentru a ne avertiza. Și uitați ce ne spune cuvântul lui Dumnezeu. Dacă ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu, găsim pe Dumnezeu intervenind în viața omului înainte ca omul să fie ispitit, înainte ca omul să cadă în păcat. Uitați-vă în cartea Genezei, aduceți-vă aminte de Cain, atunci când Cain este cuprins de acest duh de mânie, de invidie și este pe cale să facă un lucru rău. Știți că Dumnezeu vine la Cain înainte de a comite crima? Și îi spune cuvântul Domnului, Geneza 4, de la versetul 6, spune: și Domnul a zis lui Cain: pentru ce te-ai mâniat și pentru ce ți-a posomorât fața? Și versetul 7 spune așa: nu e așa? Dacă faci bine, vei fi bine primit, dar dacă faci rău, păcatul pândește, unde? La ușă. Dorința lui să ține după tine, dar tu ce să faci? Să stăpânești. Dumnezeu își face simțită prezența în viața lui Cain pentru a preveni, pentru a-l avertiza. Și omniprezența lui Dumnezeu asta face, ne avertizează că drumul pe care mergem nu este un drum bun și cu privire la drumul pe care mergem nu este un drum bun. Ne aduce aminte de Balaam. Spune cuvântul Domnului că Balac trimite la Balaam, slujitor, să-l cheme, să blesteme pe Israel. Și Balaam întreabă pe Domnul: să mă duc? Și spune Domnul: nu te duc. Dar totuși slujitorii insistă la el și spun: dar îți vom da cinste, dar o să fii vedetă, dar o să-ți dăm bogății. Și Balaam se întoarce înapoi să stea de vorbă cu Domnul. Doară, Domnul îi dă voie. Și Domnul îi spune: du-te, dar să spui numai ce îți spune să spui. Și foarte interesant că Balaam pleacă și vă aduceți aminte de poveste. Pe drum, cine ieși în întâmpinare? Îngerul Domnului. Și e foarte interesant că atunci când ne apucă pe noi febra asta după ispită, după păcat, scuzați-mi expresia, ajunge mai rău ca dobitoacele. Măgărița vede prezența Îngerului Domnului. Balaam atât de preocupat, atât de îngândurat, atât de preocupat cum să facă să iasă și el bine, că nu vede prezența Îngerului Domnului în locul acela. Și interesant ce îi spune Îngerul Domnului: iată, eu am ieșit ca să stau împotrivă, căci drumul pe care mergi este un drum care duce la pierzare înaintea mea. Balaam, ai grijă că la ceea ce te gândești tu, ce plănuiești tu, nu este bine. Dragii mei, Dumnezeu, prin omniprezența sa, intervine în viața noastră prin cuvântul Său, prin Duhul Său cel Sfânt, care controlează conștiința noastră. Dumnezeu intervine și poate să intervină în viața noastră înainte de a merge înspre ispită, poate prin oamenii din jurul nostru. Poate că sunt părinții care vin și ne spun: măi copile, nu este bine ce faci, nu este bine unde te duci, nu este bine cu cine te întâlnești. Poate vine păstorul și îți spune: nu este bine decizia pe care ai luat-o sau care urmează să o iei, mai bine zis. Și poate că de multe ori, dragii mei, noi nu identificăm prezența lui Dumnezeu în astfel de circumstanțe. Nu realizăm faptul că Dumnezeu dorește ca să ne conștientizeze de pericolul care se află în ispită, în păcat, să ne convingă de consecințele păcatului. Dumnezeu, dragii mei, să știți că își dă tot interesul pentru ca noi să trăim o viață fără păcat.
Dumnezeu să implică în viața noastră, ca vasele Lui de cinste să rămână vase de cinste. Și auziți ce spune cuvântul Domnului prin Apostolul Pavel în 1 Corinteni 10:13, spune: nu v-a ajuns nicio ispită care să nu fi fost potrivită cu puterea omenească și Dumnezeu care este credincios, spune acolo, nu va îngădui ca să fiți ispitiți peste puterile voastre, ci împreună cu ispita a pregătit și mijlocul ca să ieșiți din ea ca să o puteți răbda. Dumnezeu intervine în viața noastră. Dumnezeu este acela care prin omniprezența sa aduce convingere în viața noastră. Că cu păcatul nu-i de joacă. Dar să știți că omniprezența lui Dumnezeu mai face ceva. În al doilea rând, omniprezența lui Dumnezeu este cea care ne cercetează și ne convinge de rău pe care l-am comis deja. Dumnezeu își face simțită prezența și după ce am păcătuit. Și slăvit să fie numele că nu ne abandonează. El își face simțită prezența în viața noastră după ce am păcătuit pentru a ne cerceta, pentru a ne convinge de starea noastră de păcat și nevoia de pocăință și pentru a ne reabilita. Acest lucru putem vedea de multe ori în Scriptură. Dumnezeu vine la Cain și îl întreabă: unde este? Unde este fratele tău? Dumnezeu îl trimite pe Samuel ca să confrunte pe împăratul Saul cu privire la primul păcat pe care l-a făcut în domnia sa, pentru a-l reabilita. Și ce bine ar fi fost dacă Saul s-ar fi îndreptat atunci. Dar Saul nu se îndreaptă. Dumnezeu este cel care îl trimite pe Natan la David ca să cerceteze viața lui. Și ce frumos să vedem pe David la polul opus al lui Saul. David se pocăiește. David vede beneficiul acesta al prezenței lui Dumnezeu în viața sa. Prezența lui Dumnezeu este cea care scoate la lumină păcatul din viața noastră. În Ioan, capitolul 1, cu versetul 9, evanghelistul Ioan îl prezintă pe Domnul Iisus Hristos ca fiind lumina. Spune, lumina aceasta era adevărata lumină care luminează pe orice om venind în lume. Și Domnul Iisus Hristos, când stă de vorbă cu Nicodim în Ioan, capitolul 3, versetul 19, vine și spune următorul lucru: și judecata aceasta stă în faptul că odată venită lumina în lume, oamenii au iubit mai mult întunericul decât lumina. De ce? Pentru că faptele lor, cum erau? Erau rele. Dragii mei, pentru curățarea vieții noastre de păcate este nevoie de prezența luminii. Să știți că numai în prezența luminii, numai în prezența lui Dumnezeu ne vom vedea pe deplin starea noastră de păcat. Aduceți-vă aminte de Isaia. Când Isaia intră în templu și stă în prezența lui Dumnezeu, și aici să nu credeți că Isaia a fost un om care o trăit oricum. Isaia a fost un om care a căutat să facă voia lui Dumnezeu. Isaia a fost omul pe care Dumnezeu l-a ales ca să ducă mesajul său poporului. Dar când stă Isaia în prezența Sfințeniei lui Dumnezeu, când stă Isaia înaintea luminii acesteia, își vede micimea, își vede netrebnicia, își vede starea de păcat și strigă după ajutor, strigă după intervenția lui Dumnezeu. Avem nevoie să stăm în prezența lui luminii, în prezența lui Dumnezeu, pentru a realiza starea noastră de păcat. Gândiți-vă acum la modul acesta, la ideea aceasta, la exemplul acesta practic al intervențiilor medicale. Știți de ce este nevoie, în primul și în primul rând, pentru intervenții medicale? De lumină. De lumină. Indiferent că vorbești despre a merge la dentist sau a merge în sala de operație, unul dintre lucrurile care sunt folosite și sunt folosite la capacități mari și puternice este lumina. Un lucru pe care îl urăsc la dentist este proiectorul ăla care ți-l aprinde în ochi. Mă doare capul după ce plec de la dentist. Dar este nevoie de lumină, de cât mai multă lumină. Știți de ce? Ca să vadă cele mai mici impurități, cele mai mici probleme pe care le ai, ca să fie scoase de acolo. Ca să fie scoase de acolo. În plan spiritual, dragii mei, nu poate exista convingere de păcat până nu stăm în prezența luminii. Până nu lăsăm ca lumina să pătrundă în viața noastră.
până nu intrăm în contact cu agentul cercetării, care este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, despre care Domnul Iisus Hristos spune în Ioan 16:8, că atunci când va veni El, va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, neprihănirea și judecata. Omniprezența lui Dumnezeu, dragii mei, aduce convingere în viața noastră. Omniprezența lui Dumnezeu mai aduce un beneficiu, și anume ne oferă îngrijire, ne oferă purtare de grijă. Una dintre frustrările părinților este aceea a limitării atenției. Vedeți, și lucrul acesta se întâmplă mai ales când sunt mici. Ești acasă cu copiii și unul dintre ei îți cere ajutorul, îți cere atenția, îți solicită atenția și te îndrepți înspre el să îi oferi ajutorul, să-i oferi atenția ta și nu știu cum să face, că exact atunci când te întorci, celălalt, și de obicei ăla mai mic, face o bocănă. Trage fața de masă cu vaza, eu știu, să suie pe canapeaua și cade în cap și ajungi să fii frustrat. Pentru că vrei ca să dai toată atenția, vrei ca să porți de grijă, să fii un părinte care poartă de grijă copiilor săi, însă de multe ori vezi că lucrul acesta este imposibil să-l faci așa cum ți-ai dori, pentru că nu poți fi în două locuri în același timp. Nu poți oferi toată atenția ta tuturor copiilor în același timp. Dragii mei, Dumnezeu nu are această limitare. El poate fi în același timp pretutindeni. El este acum cu tine aici, în biserică, dar în același timp este și cu fratele tău sau sora ta din Africa, din America, din Asia și de unde mai fi de pe fața pământului. Dumnezeu poate să fie în același timp cu fiecare dintre noi. Omniprezența lui Dumnezeu îi dă abilitatea lui Dumnezeu să ne ofere întreaga sa atenție fiecăruia dintre noi. Și când vorbim despre această atenție pe care Dumnezeu ne-o acordă, să știți că nu avem termene de comparație. Dacă tu ca și părinte crezi că ai dat cea mai mare atenție copilului tău, te înșeli amarnic. Privind la atenția pe care ne-o dă Dumnezeu, am putea spune că noi suntem foarte neatenți cu copiii noștri. Și se spune cuvântul lui Dumnezeu, spune în Matei 10:30, spune că despre voi, până și perii din cap, toți vă sunt numărați. Am știu că știți multe lucruri despre copiii voștri, dar chiar detalii de genul acesta nu cred că le știți. Și Dumnezeu le știe cu privire la fiecare din noi. Câtă atenție ne poate oferi Dumnezeu? Omniprezența lui Dumnezeu este aceea care îl face pe Dumnezeu capabil să aibă grijă de fiecare om, ca și cum acel om ar fi singurul om de pe fața întregului pământ. Așa îți oferă Dumnezeu atenția sa în această dimineață, ca și cum tu ai fi singurul om de pe fața întregului pământ. Cât atenție ne poate oferi Dumnezeu, o atenție nemeritată, mai mult decât atât, o atenție necondiționată. Dacă ne uităm la lucrarea Domnului Iisus Hristos, vom putea observa faptul că Domnul Iisus a oferit atenția sa celor mai neînsemnați oameni. S-a apropiat de cei de care lumea fugea, s-a apropiat de cei care lumea i-a arătat cu degetul, s-a apropiat de vame, s-a apropiat de femei care au fost respinse de societate din cauza păcatului care era în viața lor. Domnul Iisus Hristos a oferit atenția sa oamenilor în nevoie, fie că a fost vorba de nevoi trupești, fie că a fost vorba de a-i hrăni, fie că a fost vorba de a-i vindeca. Dar mai presus de toate, El a oferit atenția sa pentru a le ierta și pentru a ne ierta păcatele. Dumnezeu în prezența sa poate să ne poarte de grijă nu numai în nevoile noastre trupești, dar mai ales în nevoile noastre sufletești. Această grijă, dragii mei, asta este un lucru extraordinar. Această grijă a lui Dumnezeu pentru noi. Știți când începe? Știți când începe? Încă de la concepție. Auziți ce spune aici David, versetul 13?
Tu m-ai întocmit rinichii, Tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Dumnezeu este prezent în existența noastră încă din primele momente ale concepției și ne oferă toată atenția sa. Și această atenție a lui Dumnezeu începe din acel moment până în momentul în care trupul nostru se întoarce înapoi în țărână. Și auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 16, spune David: când nu eram decât un plod fără chip, ochii tăi mă vedeau și în cartea ta erau scrise toate zilele care mi erau rânduite mai înainte de a fi fost vreuna din ele. Omniprezența sa îl face pe Dumnezeu disponibil în orice moment al vieții noastre. Dumnezeu privește la viața noastră, Dumnezeu este prezent în viața noastră, chiar și atunci când noi nu știm, chiar și atunci când noi nu ne-am dat seama de lucrul acesta. Dumnezeu este prezent în viața noastră, slăvit să fie numele. Omniprezența lui Dumnezeu, dragii mei, ne garantează purtarea sa de grijă pentru tot parcursul vieții noastre. Pentru tot parcursul vieții noastre, atât în vremuri bune, cât și în vremuri grele, atât în bucurii cât și în întristări. Poate unul dintre cele mai frumoase tablouri ale purtării de grijă a lui Dumnezeu în călătoria lumii acesteia, prin viața aceasta, îl vedem în cărțile Exod până în Deuteronom. Purtarea de grijă a lui Dumnezeu cu privire la poporul Israel. Le-a purtat de grijă, a fost cu ei. I-a scos cu mână puternică din țara robiei, din casa robiei. I-a călăuzit prin pustie. Spune cuvântul Domnului că îngerul Domnului era în acel stâlp de foc și pe timpul nopții ilumina, pe timpul nopții încălzea. Apoi, în timpul zilei, acest stâlp avea și o parte care era un fel de nor care îi proteja de lumina arzătoare a pustiei. Le-a purtat de grijă cu privire la îmbrăcăminte și încălțăminte. Nu s-a mai fabricat niciodată și nu va exista niciodată pe fața întregului pământ haine și papuci care să reziste 40 de ani prin pustie. Dar astea au fost purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Nu s-a mai auzit niciunde cineva să hrănească în pustie pentru 40 de ani de zile o populație mai mare decât 2 milioane de oameni și în fiecare zi le-a trimis mană din cer. Uneori, când au strâmbat din nas și le-a trebuit carne, le-a trimis și carne. Când le-a trebuit apă, au scos apă din stâncă seacă. Dar cel mai trist lucru din toată povestea aceasta este faptul că poporul Israel n-a văzut și n-a înțeles lucrul acesta. E foarte interesant că de fiecare dată găsim poporul Israel dând credit altor lucruri sau altor persoane pentru ceea ce li se întâmplă în viața lor. Pe muntele Sinai au dat credit, știți cui? În prima fază au dat credit lui Moise. Omul acesta, unde este omul acesta care ne-a scos? Nu Dumnezeu, omul acesta, Moise. Nu știm unde e. Prin urmare, dacă nu știm unde este, ne găsim un substitut. Și au făcut ce au făcut, vițelul de aur. Și au spus cel mai groaznic lucru care au putut să spună vreodată. Israele, iată Dumnezeul tău care te-a scos din țara robiei. Ce trist este că oamenii nu văd că tot ceea ce ei sunt, tot ceea ce au ei în viața lor se datorează lui Dumnezeu. Și de foarte multe ori oamenii dau credit altor lucruri, altor persoane sau poate chiar își dau credit lor înșiși. Asemenea acelui bogat care a rodit țarina. O, suflete, ai multe bunătăți pentru mulți ani. Mănâncă, bea și veselește-te. Ai muncit atâta. Distrează-te. Că doar tu ai făcut cu mâna ta. Că doar tot ce ai realizat a fost datorită muncii tale și a zbaterilor tale. Însă adevărul este că dacă n-ar fi Dumnezeu, n-am fi niciunul dintre noi. Întrebarea mea pentru noi în această dimineață este aceasta: vedem noi lucrurile acestea, vedem noi purtarea de grijă a lui Dumnezeu în viața noastră? Vedem noi atenția pe care ne acordă Dumnezeu în fiecare zi din viața noastră? Și ce spune David? Spune în versetul 14: te laud că sunt făptura așa de minunată, minunate sunt lucrările tale. Și subliniați-vă ce spune el în continuare: și ce bine vede sufletul meu, ce? Lucrul acesta.
Vede oare sufletele noastre lucrul acesta? Vedem noi bine implicarea lui Dumnezeu în viața noastră? Vedem noi felul în care El ne-a călăuzit pașii, purtarea sa de grijă? Dragii mei, omniprezența lui Dumnezeu în viața noastră are acest beneficiu, aduce acest beneficiu al purtării de grijă și slăvit să fie numele Său pentru tot ceea ce a făcut pentru noi. În al treilea rând, omniprezența sa aduce în viața noastră și alinare. Cred că nu greșesc dacă aș spune că unul dintre cele mai grele sentimente pe care omul îl poate experimenta este singurătatea. Dacă ne uităm la creația lui Dumnezeu în Cartea Genezei, vom observa că singura rectificare pe care Dumnezeu o face la creația sa are de-a face cu problema singurătății. Dumnezeu spune la un moment dat, după toate aceste lucruri bune, a văzut că erau bune lucrurile pe care le-a făcut, spune, nu este bine ca omul să fie singur. Și Dumnezeu îi face un ajutor potrivit. Acum, știți ce este interesant? Cu toate că Dumnezeu a creat pe Eva pentru a-i fi ajutorul potrivit pentru Adam și de atunci încolo populația Pământului a crescut, cu toate că acum avem atâția oameni în jurul nostru, prea poate ca să ne simțim singuri. Se prea poate să ne simțim singuri. Este interesant faptul că niciodată pe pământul acesta nu au fost atâția oameni ca în ziua de astăzi. Populația Pământului undeva acum este la 7,8 miliarde de oameni și cu toate acestea sunt tot mai mulți oameni singuri. Sunt tot mai mulți oameni care se simt singuri. Cu toată tehnologia apărută, cu toate mediile de socializare, singurătatea este într-o continuă creștere pe fața Pământului. Desigur, această singurătate există în mai multe forme. Unii oameni experimentează singurătate atunci când își schimbă locația sau mediul. Fie schimbă școala, serviciul, sau poate schimbă reședința și merg într-o țară străină și pentru o perioadă de timp, cu toate că ești înconjurat de oameni, te simți singur. Nu știi limba, nu știi cultura, nu ai prieteni, te gândești la cei de acasă, dorul de casă vine în viața ta și te simți singur. Alții experimentează singurătatea în boală. Și uitați-vă în ziua de astăzi, dacă ajungi să te îmbolnăvești și să fie nevoie de internare, nu mai te poate vizita nimeni. Dar, într-adevăr, ești acolo, nu ești singur în salon, sunt și alți bolnavi, sunt medici care vin să te vadă. Cu toate acestea, te simți singur. Pentru că cei dragi ție nu pot să vină și să-ți spună o vorbă bună sau să te viziteze. Alții se simt singuri din pricina situației în care se află, fie nu s-au căsătorit, fie au rămas văduvi și locuiesc singuri în casă. Alții, datorită lipsei de comunicare, ajung să se simtă singuri chiar și în căsnicie. Nu-i comunicare între ei și uitați-vă, săracul Iov, în dimineața aceasta ne-am uitat la el, la momente de rugăciune, cu nevastă lângă el și rămâne singur. Rămâne singur, se simte singur. Nici prietenii săi nu sunt de mare ajutor și, într-adevăr, ne putem simți singuri. David a fost omul care a experimentat în viața sa singurătatea. A avut parte de ea atunci când era tânăr, la oi, și a avut parte de ea și atunci când împăratul Saul căuta să îi ia viața. Cu toate că a avut oameni viteji lângă el, să știți că au avut momente, David, în care s-a simțit singur. Însă, dragii mei, David a fost omul care a știut că dacă toți l-ar părăsi, el are un prieten de nădejde în persoana lui Dumnezeu. Și auziți ce spune el în Psalmul 25, versetul 15-16, zice, eu mă întorc necurmat ochii spre Domnul, că Cel îmi va scoate picioarele din laț. Privește-mă și ai milă de mine, că sunt părăsit și nenorocit. David a fost omul care a știut că dacă toți îl vor părăsi, Dumnezeu va rămâne lângă el.
Omniprezența lui Dumnezeu a fost aceea care a alinat sufletul lui David în cele mai grele momente. El a știut faptul că Dumnezeu nu-l va părăsi și nu-l va părăsi chiar dacă va trebui să meargă până în pragul morții. Uitați ce spune el în versetul 8: dacă mă voi sui în cer, tu ești acolo. Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo. David are această încredințare, această alinare, că indiferent prin ce ar trece, Dumnezeu va fi cu el. Și în Psalmul 23 cu versetul 4 vine și spune: chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci tu ești cu mine. Tu ești cu mine. Dumnezeu, dragii mei, rămâne lângă copiii săi, chiar dacă ar fi să treacă prin valea umbrei morții. Dumnezeu rămâne lângă copiii săi chiar și atunci când trec prin valea umbrei morții, pe unii dintre ei, scoțându-i miraculos din cele mai grele situații, fără să li se fi întâmplat ceva. Dacă ne ducem în cartea Daniel, vedem că în Babilon, pe vremea lui Nebucadnețar, pentru că cei trei nu doresc ca să se închine înaintea chipului făcut de el, dă poruncă să fie aruncați în cuptorul aprins. Și în cuptorul aprins, Nebucadnețar și cei care erau în jurul lui au parte de o imagine extraordinară. În loc să vadă 3, văd 4. Și spune Nebucadnețar: câți am aruncat? 3. Și câți sunt acolo? 4. Dar zice, al 4-lea are chipul unui fiu de Dumnezeu. Știți cum e posibil lucrul acesta? Prin faptul că Domnul Iisus Hristos este acela care nu ne părăsește, chiar și în valea umbrei morții. El este acela care a umblat cu cei 3 prin cuptorul aprins, prin valea umbrei morții, când viața lor a târnat de un fir de păr și scoate de acolo. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că ne-a scos de acolo. Nu erau arși și spune cuvântul lui Dumnezeu că nici măcar hainele lor nu aveau miros de fum. Dumnezeu este acela care trimite pe îngerul său și în viața lui Daniel și îl trimite acolo să coboare cu el, știți până unde? Până în groapa cu lei, ca să închidă gura leilor flămânzi și să nu-l mănânce. Și ieși de acolo Daniel, teafăr și nevătămat, fără nicio zgâietură. Și împăratul Darius se minunează de lucrurile acestea, pentru că Dumnezeu a fost cu el. A umblat prin valea umbrei morții. Însă, dragii mei, pe alții, cu toate că nu i-a scos din valea umbrei morții, știți ce a făcut? Le-a deschis cerul. La cei care nu i-a scos din valea umbrei morții, le-a deschis cerul. Și uitați-vă în Cartea Faptele Apostolilor, spune cuvântul Domnului, când Ștefan era împușcat cu pietre și a ridicat ochii înspre ceruri și a văzut cum se deschide cerul. A văzut pe Fiul lui Dumnezeu stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu, așteptându-l. Fiul lui Dumnezeu îi deschide cerul. Nu l-a părăsit. Nu l-a părăsit. Ștefan nu spune: Doamne, de ce m-ai părăsit? Ci privește în sus și spune: mulțumesc că ai mers înainte să deschizi cerul. Și Ștefan pleacă cu această alinare că Domnul Iisus Hristos se deschide cerul. Omniprezența lui Dumnezeu, dragii mei, ar trebui să ducă mângâiere sufletelor noastre, chiar și în pragul morții, deoarece știm că Dumnezeu nu ne va lăsa singuri. Nu ne va lăsa singuri. În Romani 8, de la 35 la 39, Apostolul Pavel îi mângâie pe creștini din primul secol care treceau prin persecuție, cu mângâierea, cu alinarea pe care o aduce omniprezența lui Dumnezeu, spunând: cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul? Sau strâmtorarea? Sau prigonirea? Sau foametea? Sau lipsa de îmbrăcăminte? Sau primejdea? Sau sabia? După cum este scris, din pricină ta suntem dați morții toată ziua, suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Totuși, în toate aceste lucruri, noi suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit. Și versetul 38 vine și spune așa de frumos: că sunt bine încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o făptură nu vor fi în stare să ne despartă. De ce? De dragostea
lui Dumnezeu care este în Hristos, Domnul nostru. Slăvit să fie numele Lui. El este acela care este prezent în viața noastră și gândul acesta trebuie să ducă alinare în viața noastră. El rămâne lângă noi, nu numai în moarte, ci și în veșnicie, în împărăția sa, acolo unde îl vom vedea față în față. Omniprezența sa, dragii mei, aduce convingere în viața noastră. Omniprezența sa ne aduce purtare de grijă, oferându-ne atenția sa. Și în omniprezența sa, Dumnezeu ne aduce alinare. Dumnezeu este cu noi și El este pentru noi și dacă noi rămânem credincioși, El ne va da biruința, slăvit să fie numele. Amin.